Bună ziua, vă salută Tatiana. Astăzi vom continua lucrarea Moș Crăciun, Moș Crăciun 2023. Dar mai întâi doresc să vă mulțumesc pentru comentarii, pentru vizualizări. Doresc să mulțumesc tuturor celor nou veniți pe acest canal de YouTube. Bine ați venit alături de mine și de asemenea mulțumesc tuturor doamnelor noi care au dat comentarii. Sunt nume noi, poate doamnele sunt mai de mult timp înscrise pe canal, însă abia acum au curajul și dau comentarii. Doresc să vă mulțumesc foarte mult. În altă ordine de idei, așa cum spuneam, vom continua proiectul Moș Crăciun. Astăzi vom face barba Moșului Crăciun și bineînțeles după aceea vom vedea ceea ce trebuie să mai facem. Eu am montat deja un număr de 20 de ochiuri de lanț. Aici am 20 de ochiuri de lanț, la fel veți face și dumneavoastră. Și începând de la cel de-al doilea ochi de lanț de la croșet, voi face un picioruș scurt, un ochi de lanț de separare, voi lua firul pe croșet și în următoarele două ochiuri de lanț voi face câte un picioruș dublu redus. Deci avem piciorușul scurt, ochiul de lanț, două piciorușe dublu reduse, un ochi de lanț, după care voi continua cu două piciorușe dublu reduse, ochiul de lanț este de separare și va avea rol foarte important în barba Moșului Crăciun. Deci în felul acesta noi vom continua lucrând. Două piciorușe duble reduse, un ochi de lanț și vom înainta cu lucrarea noastră. Deci până la sfârșitul rândului, așa vom lucra și ne vom reîntâlni. Am ajuns aproape de sfârșitul rândului, am făcut ultimele două piciorușe dublu reduse, voi face un ochi de lanț, iar în corespondența ultimului ochi de lanț, aici voi face un picioruș scurt. În acest moment eu voi întoarce lucrul. Voi intra în corespondența ochiului de lanț cu fir alunecat și voi continua lucrând 1, 2, 3 ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu. În acest spațiu format din ochiul de lanț de separare, noi vom face un total de 5 piciorușe duble. Deci avem deja 3, 4, cel de-al cincilea picioruș dublu. În continuare, ce vom face? În corespondența spațiului dintre cele două piciorușe dublu reduse, noi vom intra și vom face un picioruș scurt. După care ne deplasăm în următorul ochi de lanț și vom face din nou cele 5 piciorușe duble. 2, 3, 4 și cel de-al cincilea. Dar acum din nou, între cele două piciorușe dublu reduse, vom face un picioruș scurt. Și intrăm în următorul spațiu și repetăm. În felul acesta noi vom lucra până la sfârșitul rândului, iar la sfârșitul acestui rând ne vom reîntâlni pentru a continua. Am ajuns la capătul rândului, în ultimul ochi de lanț am făcut cele 5 piciorușe duble, iar acum în primul ochi de lanț eu voi face un picioruș scurt. Voi întoarce lucru și voi lucra 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Voi intra în corespondența piciorușului scurt realizat și vom face un picioruș scurt. Continuăm 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Intrăm din nou în corespondența piciorușului scurt și vom face un picioruș scurt. În felul acesta repetăm până la capătul acestui rând. Deci, încet, încet, mergem către capătul rândului și ne vom întâlni.
făcut din nou trei ochiuri de lanț și voi închide cu piciorul scurt în ultimul picioruș scurt de la capătul acestui rând. Din acest moment voi întoarce din nou lucru, voi lua firul pe croșet, voi intra în acest spațiu format din cele trei piciorușe și voi face cele 5 piciorușe duble. Avem 2, 3, 4, 5, iar corespondența piciorușului scurt vom face din nou un picioruș scurt. Astfel noi vom strânge aceste grupuri de piciorușe și le vom da această, să aibă această impresie de bucle. După care vom trece în următorul spațiu format din cele trei ochiuri de lanț și vom lucra din nou cele 5 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4 și cel de-al cincilea, după care vom face piciorușul scurt în corespondența piciorușului scurt. Astfel vom lucra până în corespondența penultimului spațiu format din cele trei ochiuri de lanț. Ultimul va rămâne nelucrat. Deci vom continua singure. Am ajuns și la sfârșitul acestui rând. Am făcut piciorușul scurt, așa cum vă spuneam, ultimele trei ochiuri de lanț vor rămâne nelucrate. Acum vom măsura un pic pe fața moșului să vedem modul în care se prezintă. Aceasta este fața. Ia să vedem. Nu aș vrea să fie nici prea mare. Da, în felul acesta este bine ceea ce facem. Acum vom întoarce din nou lucrul. Voi face mai întâi 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Le voi închide, ca de obicei, în piciorușul scurt. Și din nou 3 ochiuri de lanț. Deja cred că ați învățat, pentru că am lucrat rândul anterior. Și vom merge astfel. Ia să vedem până unde. Pentru că va fi nevoie să fim atente, să nu fie barba nici prea mare, dar nici prea mică. 1, 2, 3. Piciorușul scurt. Și din nou, 3. Piciorușul scurt. Vom lăsa 2 astfel de segmente. Da? Le vom lăsa la capăt. În acest moment voi întoarce din nou lucrarea și voi lucra doar 1, 2, 3, 4 în corespondența a 4 astfel de arcuri formate din cele trei ochiuri de lanț. Deci vom lucra singuri, vom intra ca de obicei, vom face cele 5 piciorușe duble, 1, 2, 3, 4, 5, piciorușul scurt în corespondența piciorușului scurt și vom continua singure alte 3 grupe, să avem un total de 4. Am lucrat și cele 4 segmente, să le numim așa. Voi face piciorușul scurt. Acum voi face 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Voi întoarce lucru și nu voi intra în piciorușul scurt, ci voi intra în felul acesta, în ultimul picioruș dublu și voi face aici un picioruș scurt. După care fac din nou 3 ochiuri de lanț. Voi intra în ultimul picioruș dublu. Voi face piciorușul scurt. 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Voi intra în ultimul picioruș dublu. Voi face un picioruș scurt.
după care voi întoarce lucru și vom lucra din nou cele 5 piciorușe duble în corespondența acestor 3 spații formate din ochiurile de lanț plus piciorușul scurt între ele. Avem 3, 4, 5, piciorușul scurt în corespondența piciorușului scurt și vom continua singure. Eu am lucrat doar în 2 dintre cele 3 ochiuri de lanț. Cred că este suficient în felul acesta. Deci mă voi opri aici, voi face piciorușul scurt, ultimul picioruș scurt și voi închide această parte a lucrării. Vom scurta firul, bineînțeles, și vom ascunde capătul de fir. Acum aș dori să vă arăt altceva, din nou ceva care este foarte folositor pentru noi, deci am făcut și barba moșului, firul îl voi ascunde după aceea. Haideți să facem mustățile și pentru acestea m-am gândit la ceva, voi lăsa o bucată de fir mai lung să pot coase și voi face un număr de 12 ochiuri de lanț. Deci aici, pe partea aceasta, lăs firul mai lung. Cum spuneam, 12 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Acum vom face mustățile. Vom intra cel de-al doilea ochi de lanț și voi face un picioruș scurt, firul pe croșet, în următorul voi face un picioruș dublu redus, firul pe croșet, în următorul voi face un picioruș dublu. Voi continua cu cel de-al doilea picioruș dublu. În următorul voi face un picioruș scurt, pentru că voi încerca să dau exact forma mustăților. Un piciorus scurt, apoi voi continua cu 2 piciorușe, 1, 2, 2 piciorușe duble, așa, sunt prea multe, 12, deci 2 piciorușe duble, un picioruș dublu redus și un piciorus scurt. Voi tăia capătul de fir, voi închide această parte a lucrării acest capăt de fir, apoi eu mi-l voi ascunde în modul în care să nu se observe aceste ochiuri de lanț care le-am pus în plus. 1, 2, 3 le voi desface. Bine, nu le desfac acum cu dumneavoastră să pierdem timpul. Voi ascunde bine acest capăt de fir în felul acesta și îl voi scurta aici să nu se vadă. După care, bineînțeles, mustața o vom coase. Așa, în felul acesta, mai întâi voi prinde aici și mustața. Haideți să facem centura. Vom face centura cu culoarea neagră. Un prim ochi de lanț de început. Voi face 1, 2, 3, 4. Firul pe croșet. Voi intra în primul ochi de lanț și voi extrage firul odată, firul pe croșet. Voi intra în primul ochi de lanț, voi extrage firul a doua oară. Vom face ca un punct puf a treia oară. În acest moment, deci am luat de 3 ori, voi trage firul
și îl voi scoate prin toate acele fire care le-am pus pe croșet. Iar acum voi închide și voi continua. 1, 2, 3, voi întoarce lucrarea, firul pe croșet, voi intra în acest spațiu și voi face o dată, de două ori, de trei ori, voi trece cu croșetul, cu firul, prin firele care le-am luat pe croșet și voi închide în felul acesta. În felul acesta m-am gândit eu să fac centura, vom face atât cât avem nevoie să înconjoare corpul moșului. Vom lucra singure de acum și vom face centura pe lungimea necesară. Deci, în felul acesta. Când am ajuns la lungimea necesară, nu ne rămâne altceva de făcut decât să tăiem firul, lăsăm o bucată de fir pentru cusut și să închidem și această parte a lucrării. În același mod am lucrat și partea din față. Am și cusut-o, uitați-vă. Apoi va veni partea cusută și partea aceasta, centura. Mie îmi place mult acest fir, să-i spunem așa, acest model. Chiar îmi place foarte mult. Așa, vom coase. Acum avem toate părțile componente. Ceea ce urmează este să ne reîntâlnim pentru a pune toate cap la cap, pentru a da viață, între ghilimele, moșului nostru și astfel să reușim să încheiem această lucrare, acest moșuleț atât de mult așteptat de către copilaș. Dacă vă place ceea ce am prezentat astăzi, ce am lucrat astăzi, vă rog să lăsați un comentariu, să dați un like, să distribuiți dacă doriți și eu mă despart de dumneavoastră în același mod, cu aceleași cuvinte, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare, vă iubesc și vă doresc o zi minunată, la revedere, vă salută Tatiana!